Festivalul Internațional Primăvara Poeziei. Între 4 și 6 mai, la Centrul de Cultură și Artă al județului Sălaj. Delirând, îmi tăram picioarele împovărate, adunasem ani și dezamăgiri. Printre tentacule atroce de spin, speram să-mi găsesc ieșirea spre infinit. Infinitul meu. Provizoratul și compromisul mă devorau. Obosisem, greu mi-era drumul. Cronos imprima în urma lui ridurile suferinței, nici cum să ating un liman. Aș fi vrut să pot alerga, dar îmi spunea că este inutil să încerc. Nu eu stabileam, ci viața însăși lungimea și numărul pașilor. Spinii îmi sfâșiau gleznele și sufletul. Nu voi ajunge niciodată nicăieri. Imposibilul mă luase în brațe. Speranța pierise, cum dispăruseră până și visurile ascunse în ranița de fildeș pe care o tăram stăruind să merg mai departe. După nu știu câți ani, un crucifix apărut din neant se profilă pe altarul orizontului. Trebuie să ajung până acolo, trebuie să văd ce este, mi-am zis. După o jumătate de veac și mai bine, orizontul zămislea o bisericuță din lemn. Bisericuță din lemn alb. Am intrat neîncrezătoare. Ce vreau eu de fapt? Ce puteam găsi? Oare aici să fie sfârșitul căutărilor? Simțeam nevoia odihnei. Mă obosise cumplit trecerea prin viață. De jur împrejur, de peste tot, mă priveau cu îndurare icoane proaspăt pictate. Atât de multă lumină. Voce baritonală curmă brusc liniștea. Pater noster, quies in celis. M-am apropiat sfielnic de bărbatul glăsuind prelimba lui Publius Ovidius Naso. Am îngenunchiat lângă el. Mi-am cuibărit mâna în căușul palmei sale mari. M-a primit fără să întrerupă ruga, fără să mă privească, sed libera nos amalo, amen. În acea clipă am știut, în fața noastră, deasupra catapetesmei, infinitul. Until it reaches your throat, in Hungarian. Viktor Kodigér, visszatérnek délről a madarak. Benyúzni a pillanat bőrét. Kesztyű, darazsak. Until it reaches your throat. Until it reaches your throat, the birds return from the south. To skin the moment. Gloves. Wasps. Scara, 36 de cuțite. Urc pe o scară din 36 de cuțite, dar tălpile nu se crestează și sânge nu curge deloc. Un arbore mă trage de păr, ca pe un văzduh mocirlit cu pene. În gură am petrol și argint, în gură am coarț și tămâie. Mă logodesc cu un oaspete mic de statură. Urc pe o scară din 36 de cuțite, urc și nu știu de ce coborâșul e adânc. Tunel din pene de vultul, tăiate pene în cohortă peste gura mea, tăiate pene în creier cu gust de halva. Urc pe o scară din 36 de cuțite. Picioarele mele de câine sălbatic sunt negre de hrube, picioarele mele de câine sălbatic au zimți cu petrol. Demonii fierb 3 zile un trup despicat. Știu că e trupul meu, urcător și scoborător de șirat. Picioare de câine, coarț și tămâie, tunel de pene, petrol și argint. Urc pe o scară din 36 de cuțite. Urc și trăiesc și mor ca o benzinărie aprinsă pe un câmp de mohor. Îmi doresc să fiu liniștit. Și din liniștea asta să picure liniște pentru cei obosiți.
în timp ce mă desprind de pământ cu mișcări de bărbat, părăsit de linia norocului, un cosmonaut exilat după ce a tăiat furtunul în afara capsulei. Convins că oxigenul e o formulă pentru cei cu picioarele pe pământ, pentru cei ce ascultă, dar nu înțeleg, surâd, dar sunt încurcați, scriu, dar nu sunt citiți, seduși de propriile mâini, sufocați de atât oxigen, atenți să nu confunde trecutul cu un vechi viitor. La coadă. Toată viața așteptăm, așteptăm fericirea, așteptăm iubirea, așteptăm mântuirea, așteptăm să fim sănătoși, toată viața așteptăm ceva. Așteptăm la coadă să plătim nebuniile altora, așteptăm o țară care nu mai vine, așteptăm orașe care nu mai există, așteptăm să plătim factura de singurătate, toată viața așteptăm să mâncăm, să bem, să ne evaporăm, toată viața așteptăm să murim repede și împăcați cu gândul că am așteptat degeaba. Mi-e dor. Mi-e dor nespus de ierburile verii rămase necosite în gândul meu și de parfumul teiului sălbatic, de rugăciunea către Dumnezeu. Mi-e dor de raza râsului din tâi și de copilul care am fost odată. Mi-e dor și cât aș vrea să mai rămâi în truda mea odihnă repetată. Dar prea departe învălmășite cheamă oripilate zboruri la altare și în brațul răstihnit de-a vremii dramă din sunt daruri nesfârșite de îndurare. Dar am căzut cu fiecare vrere de a mă înălța și, Doamne, am obosit. M-am abăcit cu propria putere și am ales mereu drumul greșit. Acum mi-e dor de mâna ta îndurată, ce nu mai obosește tot iertând. Mi-e dor nespus de tot ce am fost odată, când pacea ta mă însoțea zâmbind. Iuge fatilo, holelked logicad. Holelked logicad, mint patak köveken, csevegve folyik át dolgokon, egeken, ver az ér, visz az ár, eszmélhetsz nagyot, nem kell más verse már, költő én vagyok, kertemben érik a leveles dohány, a líra logika, de nem tudomány. Mă numesc Hatos Vasile și o să vă recit o poezie scrisă de mine, se cheamă Simțirea. Sunt fornetul frunzelor ce minundă fruntea și alerg după lumini colorate venită din vreo carlacte. Alerg după vis și visul trăiește mine. Sunt suful ideii venit din necunoscut. Opresc a glasul din adânca naturii și îmi pare glasul sufletul meu. Apoi pășesc alenă printr-un univers paralel al gândirii ce vine prin undă, ascultând tăcut glasul sufletului meu. O preașă floare cu mirosul ei fin și un vultur ce zboară alenă pe cerul senin. Mă simt aproape de sufletul meu, că toate săpat în adâncul gândirii. Îmi pare că totul idee, că totul sunt eu. Pe brațele timpului ieșim unul câte unul din pădurile copilăriei, fiecare cu câte o săgeată ghidușă primită în dar. Înainte ca zâna dimineții înrourate să se nască, memoria sângerează peste izvoarele cu apă vie, rostuite să ajungă în leagănul din visele iezilor. Ne adunăm în vreun crâng mărginit de aluni și născocim povești pe care le vom rostogoli în urechi de prunci ajunși la pragul adolescenței. Timpul ne va ține pe brațe,
ajutând să înțelegem deosebirea dintre rid și vâlcea după căderea primelor ninsori, stricând echilibrul interior asmuțit. Toți vom trasa cărări pe covor de frunze moarte, cine și cui va mai compune imnele bucuriei, cine și cui le va mai intona în registru coral. Noi doar atât, să ne ținem echilibrul vocal pentru când vom reveni pe sub arcul de triumf al pădurii. A két és feledik napon. Hogyan történt pontosan? Egyszer csak már nem volt ott a sziklasírban, a nagy kő mögött. De én arra lennék kíváncsi, hogyan mozdult meg az első fűszál. Vajon fuvallat jött, vagy csak úgy minden remegni kezdett? A madarak elhallgattak, vagy még hangosabban énekeltek? Mikor váltak áldottá a környező domboldalak? Megnyílt-e az ég, megfordult-e a patak folyása? Távoli földrészeken áradások és cunamik jöttek, vagy abba maradt a hullámzás, s egy pillanatra kisímultak az óceánok. A sebek összefortak, vagy újra vérezni kezdtek? Ásított-e? Nyújtózkodott, vagy csak lebegve tova tűnt? Esetleg álmodott arról, mit hoznak milliárdnyi jövendők? Ki jutott eszébe legelőször? Édesanyja? Vagy szegény Júdás? Elborzadt-e, mikor visszagondolt, milyen volt ez a világ megváltatlanul? Și iarăși îmi încep ziua privind capete de tauri care acoperă cerul și leii culcați pe orizont. Îmi arunc ochii la ghemele de întuneric înșirate pe grindă, în somnul lor e atâta gâlceavă de dansatori pe frânghie. Scriu pe colțul lăuntric al ochiului meu fraze cu sânge mâncat de furnici, când o rază de soare, când o rază de lună. Berzsenyi hegyet Szent Mártonban. A nagy vizek felé kapadozva el, s hogy pennájával épp szözögélt az úr, jutott eszébe Rába parton nézni a hajnali napkelését. Fogadja gyorsan két pihenő lovát szekér elé, míg bent elemózsiás kosárba kolbászt és szalonnát tesz, ropogós kenyeres még hagymát hozzá, az éjség ott ne gyötörje majd, no persze pálinkás borokat serest a pincéből szuszogva hozni, készen is áll a nagy útra immár. A vakról a lovakat maga hajtja, elhagyva így a zöld hetye víg körét, a cellidomb hátáról lustán pára gurul le a víg szekérhez. Még tart az ősz, ám karmait únt idő nevetve válja az útazóba, már meleg pokrócokkal borítva alkályozdalt fütyörész, meghúzva butykosát Dani úraság, s a jambus néha félre szalad, de nem zavarja, tág az éj, s az erdők ritmusait susogással töltik. Mormogja, hervad lám ligetünk, lollima szilva lekvár tére kifőzte rég, üvegbe zárva vár a szekrény legtetejére pakolva a nyár. Az éjszakában bőgnek a szarvasok, vaddisznó horkan csörtet a sűrűben. Milyen más volt ez, emlékforgás, izzad a harca a naphevében, amíg a sűrűt körbe bolyongta, és veresbe vonta fűtakarót a friss meleg vér, s a tisztást végig béborította a sok lelőtt vad. A Rába parton néma a hajnal. Még foltokban áll a köd, szaladó vízen, mederbe dőlt mázsás fatörzsek rejtik a mélyben a rablók fészkét. S a víz, hogy itt-ott csobban a part mentén, lehetne hinni harcsa vadászatát, ám Sóhaj Dani úr is érzi, más, aki itt a folyót zavarja.
emberhalász jár végig a víz fölött, horgára épp nem márna akadt. A súly alatt az ég meghajlik szürkén, míg kiragadja a földről terhét. A nap kell, s a szembeni lombokat arannyal, s vérrel megszínesíti már, arancs-vörös fénypászmák zúgnak fentről alá a kanyargó vízbe. Akárha minden hullana szét, s azonnyomban már más formára találna rá, sugártécóban hangzavarrá rendezi újra magát az élet. Csak ül nem mozdul az uraság soká, de lejforgatja elnehezült szívét, miközben minden könnyűvé vál, létlebegel tova pókfanálon. Fölengedend a föld gravitáció egy pillanat, s merő lebegés a part. Bukdácsolnak, majd lassan szállnak fönt a magasban a párás lombok, csak úgy hegyhelt Szent Mártoni udvarok, kapirgáló csirkékkel az égben fent, lebegnek, mintha déli bábat játszana hajnali Isten szándék. Magát látja fönt, a szalonnáját kenyérhez éppen, hogy katonázza ott, vörös hagymát rá, s a bugykosból budjan a mészínű celli áldás. Mit tudna erről Kölcsey és a sok magát meghordó pesti fűzfa poét, a kávéházi olcsó jankók, kiknek az ő dala csak parasztos. Amettől fázás rázza a testét át, elönti váratlan remegés belül, azon tűnődik, így lesz végül persona non grata önsorsában. Mozdulna nem tud, fogja a pillanat, a szállás és kötés heve kínja még, aztán a reggel bársony újja játszva szemébe az álmot hinti. Későre jár a nap delelőre ért, mikor felébredt parton az útazó, szemét törölve körbenéz, és látja az égbe merült nagy fákat, s a rábát, mely a lába alatt fürgén iramlik, hordva mélyben a sok halát, s eszébe jut, hogy várja már a kemenes aljai békés szállás. A butykos alján vékonyan ül a bor, behúzza ébredésre való ekorty, Szent Mártonon a négy kerék át zörgve nyikorgva dalolja magát.